Hei, eu sunt Tia, astăzi e vineri și bine v-am regăsit într-un nou vlog. Astăzi am să vă dau 10 motive pentru care urăsc vecinii. A trebuit să-i suport aproape 14 ani și în sfârșit, acum nu mai am vecini, doar că încă îmi amintesc momentele acelea oribile prin care trec cei care stau la bloc. 1. Cel mai nașpa motiv din toate punctele de vedere: nu poți să dai muzică, nu poți să dai petreceri. Dacă dai volumul mai tare de 20%, vin la tine la ușă și evident o să afle și părinții tăi după aia. Fără party. Spus fără party? Când te prind în fața blocului că te duci să duci gunoiul cu câinele, te duci la bunica, te duci la magazin, te duci unde vrei tu, nu te mai lasă să pleci. Te țin în discuție cu lucruri neinteresante care nu te interesează și care sunt numai despre viața lor personală și tu nu poți să pleci pentru că trebuie să stai acolo să-i asculți când vorbesc despre ce vor ei. Sad. 3. Vin să te întrebe dacă de la tine curge apă. Mi se întâmplă tot timpul. Am văzut geamul la baie, credeam că sunteți... Nu suntem. Dar i-a prins becul, Nu suntem. 4. Orice ai face când ești singur acasă, părinții vor afla. Poți să fii sigur și să nu te întrebi de la cine, pentru că e evident de la vecini. Orice ai face. 5. Nu te lasă să pui bicicleta pe holul lor. Am avut o întâmplare vara trecută. Salut, nenea, tanti de la parter. Mi-a stricat-o pentru că nu am luat-o de acolo după ce nici nu mi-a spus să o iau. Pur și simplu mi-a stricat-o. În multe feluri. Bună, nenea, tanti de la parter. 6. Le dau drumul țiganilor, cercetătorilor, bostitarilor, mâțelor, câinilor, tuturor în scara blocului. De ce faceți asta? 7. Nu te lasă să vorbești lângă geamul lor și aici nu mă refer doar la cei care stau la parter. Și la etajul 4, țin minte că era o babă cu un câine, eu eram la vreo 30 de metri de blocul ei și câinele începea să late de fiecare dată când treceam pe acolo. 8. Nu te lasă să calci iarba pe care ei au cosit-o cu propriile lor mânuțe. Adică nu s-o calci, pentru că nu aș fi vrut să trec gardul ăla, dar aveam 10 ani și mi-am scăpat coarda și trebuia să mă duc să o iau, a venit atât la geam și până aici. 9. Orice ai face, dar absolut orice ai face, mereu vor avea o problemă cu câinele tău. Ține minte. 10. Momentul ăla când stai tu liniștit în pat sau prin casă, te uiți la un film sau faci ce vrei tu și nu mai auzi din celălalt capăt al holului o babă care începe să urle și tot felul de discuții în familie și... de ce faceți asta? În acest video nu am vrut să jignesc pe nimeni. Dacă te-ai simțit... Asta e viața. Sunt sigură că și tu ai niște vecini dacă stai la bloc și... sau dacă ai stat și știi că e foarte nașpa. Cam asta a fost și pe azi. Ne vedem vineri. Și v-am pupat!